Babies don't have wings. Babies don't make powers like that. Te-ai trezit, cântă, spală-te și cântă. Ai mâncat, cântă, cântă și pe drum. Vesel ești, cântă, ai necazuri, cântă. Când te joci, cântă, cântă și acum. Noi cântăm cu Babies don't have wings is like the first mistake. Tra-la-la-la-la-la-la, vrem să fie muzical, tra-la-la. How did he make the Trollala word mark from 2012 to 2024? Noi suntem voioși, sănătoși și frumoși, pentru că da, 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 știm, cu toți cântăm. La oraș cântăm și la țară cântăm, sus pe munți cântăm și pe litoral. Cine-i bun cântă, cântă și te încântă. Cei cu minți cântă, cât mai muzical. Noi cântăm. Babies don't have wings is like mistakes 1 and 3. Cu drag, tra-la-la-la-la-la-la, vrem să fie muzical, tra-la-la. Babies don't make the Trollala word mark from 2012 to 2024 is like mistake 4. La-la-la, noi suntem voioși, sănătoși și frumoși, pentru că Babies don't have wings is like mistakes 1, 3 and 5. da, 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 știm, cu toți cântăm. Te-ai trezit, cântă, spală-te și cântă. Ai mâncat, cântă, cântă și pe drum. Vesel ești, cântă, ai necazuri, cântă. Când te joci, cântă, cântă și acum. Noi cântăm. Babies don't have wings is like mistakes 1, 3, 5 and 7. Cu drag, tra-la-la-la-la-la-la, vrem să fie muzical, tra-la-la. Babies don't make the Trollala word mark from 2012 to 2024 is like mistakes 4 and 6. La-la-la, noi suntem voioși, sănătoși și frumoși, pentru că Babies don't have wings is like mistakes 1, 3, 5, 7 and 8. da, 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 știm, cu toți cântăm.